Bună ziua, dragii mei! Astăzi vom începe noi materiale despre tehnicile de tăiere la Specia Păr. Deoarece am primit foarte multe comentarii să efectuez aceste materiale, voi încerca pe cât posibil să vă demonstrez cum efectuez eu aceste lucrări în primăvară și cum îmi gândesc etapele de tăiere în funcție de tipul pomului. Acest tip de coroană pe care eu mi l-am format îmi ușurează munca în timpul perioadei de vegetație, deoarece eu totodată efectuez tăieri în verde. În luna iunie nu stau în casă la umbră, ci stau printre ei și încep să-i cizelez. În ceea ce privește acest pom, eu mi-l împart de obicei în trei: partea bazală, partea de mijloc și partea superioară. Voi trece la treabă cu fiecare parte să vedeți exact cum mă ghidez și cum efectuez aceste tăieri. Bun, să începem cu partea bazală. Momentul de tăiere este puțin avansat, deoarece au început mugurii să se deschidă. Asta ne ajută foarte mult să efectuăm tăierea corespunzătoare. Haideți să o luăm cu fiecare ramură în parte și să vedem ce facem. După cum bine observăm, în această parte avem un trident. Mie îmi trebuie întotdeauna o singură direcție și voi păstra cea mai bună ramură care poate să-mi ofere fructe de calitate, dar totodată să reziste și la greutatea acestora. Bun, cum efectuăm această tăiere? Avem una subțire, una groasă și una parțial medie. Dacă am zis că trebuie să mergem pe o singură direcție, dacă ne uităm în vârf, avem cei mai mulți muguri foarte bine dezvoltați. Atunci le tăiem pe acestea, dar aici nu mai umblăm absolut deloc. O lăsăm în pace, pentru că o să îmi fructifice una, două pere, o să mi se lase datorită greutății și totodată vor începe mugurii bazali să îngarnisească acest loc. Următoarea ramură. Avem o țepușă, un pinten care evoluează într-un mugure florifer, da? O țepușă un picuț mai dezvoltată și totodată o ramură de rod. Eu merg întotdeauna să fac transferul pe țepușe. De ce? Pentru că voi garnisi această zonă cu formațiuni de rod de acest gen. Cu cât le țin mai aproape de trunchi, cu atât voi avea fructele mai mari și mai de calitate. Ce urmează? Avem ramură fără mugure florifer în vârf, dispare. Următoarea ramură nu are mugure florifer în vârf, dispare. Una are mugure florifer în vârf, o lăsăm în pace. Trecem mai departe. Această formațiune este goală. De ce? Pentru că am efectuat tăieri în verde și nu am mai avut timp să-mi diferențieze. Uitați, se și cunoaște unde am tăiat. În cazul acesta, voi lăsa o singură direcție, ramura care este principală și poate să-mi susțină diferențierea mugurilor pentru anul următor și totodată, de aici, de la bază, vor pleca pinteni care se vor transforma în țepușe pentru anul 2026. Bun. Mai departe. Trecem pe partea cealaltă. Avem o ramură garnisită cu două formațiuni de rod. În principal, nu ne băgăm peste ea, dar dacă vrem să le ținem mult mai aproape de trunchi, putem să o tăiem de aici sau putem să-i lăsăm măcar 1-2 muguri floriferi, după cum se observă. În cazul meu o voi lăsa în pace, deoarece ea o să mi se aplece datorită greutății fructelor. De aici o să mi se garnisească cu ceva țepușe. Aici o să am o direcție de creștere pentru 2026 și anul viitor voi interveni asupra ei prin scurtare. Dacă ne uităm aici la mijloc, avem încă o ramură care pur și simplu vine una peste alta. Nu am nevoie de așa ceva, în acest caz o voi elimina.
Următoarea, ia uitați-o, este foarte înghesuită. Asta o să fie umbrită. Nu are ce căuta în acest pom, jos. Pe partea cealaltă avem o frumusețe de ramuri. Ia uitați, toate garnisite cu muguri floriferi. Aici nu o să umblu în zona aceasta, o să o las în pace. Aici o să umblu la un mugure, pentru că este foarte subțire și nu am nevoie să mi-o rupă fructele ce vor crește. Din contră, am nevoie să se îngroașe și totodată să-mi producă fruct de calitate. După care, această mlădiță are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 muguri de rod. Nu am ce să fac cu ea și o voi secționa la un singur mugure. Această ramură este garnisită cu pinteni și cu țepușe. Deoarece are o grosime adecvată, poate să-mi susțină parte din aceste fructe, dar nu în totalitate. În acest caz, o voi reduce la 1, 2, 3 mugurași. La aceasta nu umblăm, o lăsăm pentru anul următor. O privire pe ansamblu, vedem încă o ramură care are o poziție verticală. Pe noi, în mod normal, această ramură o să ne incomodeze, pentru că o să crească foarte mult în 2025 și o să se ducă către partea cealaltă. De aceea îi vom opri creșterea la un mugure florifer. Și cam așa arată această zonă. Scuze, ce facem aici? Avem 3 variante. Păstrăm una și le tăiem pe celelalte două, sau păstrăm una și le tăiem pe celelalte două. În cazul meu, o voi tăia pe aceasta, o voi păstra pe aceasta, pentru că avem deja 2 mugurași floriferi și, cum am spus, o singură direcție, am eliminat-o de la inel. Acum să trecem la etajul următor. Procedăm ca la partea de jos, dar suntem undeva la mijloc. Ce facem? Aici este o încărligătură. Am eliminat-o pentru că am țepușă care o să-mi facă un fruct. Aici am țepușă, se termină mugure florifer, l-am lăsat. Această formațiune de rod este foarte aglomerată. Nu am de ce să o las pe aceasta să-mi iasă din dungă. Din contră, voi ține cât mai aproape de trunchi și am redus-o și am făcut transfer către una mai slăbuță, dar foarte productivă. Mai departe, aici, deja avem un mugure dezvoltat și o rămurică mai slab dezvoltată. Voi face transferul, cum vă spuneam, mai aproape de trunchi. Aici este deja curbată, pentru că am avut fruct anul trecut. Nu am mai avut putere să-mi diferențieze într-un mugure florifer. Voi renunța la această formațiune și îmi voi păstra una din celelalte două care erau prezente. Mai departe, în acest sector, după cum bine observăm, doar aici avem muguri floriferi, aceasta nu are mugure florifer. În acest caz am eliminat-o. Chiar dacă este un picuț mai lungă, ea o să se aplece și de aici o să-mi genereze pentru anul următor, să-mi genereze muguri. Pe cealaltă parte avem 1, 2, 3, 4 muguri floriferi. Ne vom rezuma la cel puțin 2. Aceasta, fiind foarte înaltă, da, se aglomerează cu restul. Nu am de ce să o păstrez și o voi elimina. Pentru că aici o am, nu știu dacă se vede pe filmare, o am pe cealaltă care este prevăzută cu muguri floriferi. Pe acest sector avem ramură groasă, 2 rămurele mai subțiri. Am scos una și mi-am păstrat una care îmi prezintă mugure florifer. Aici, exact ceea ce vă spuneam, am avut ramură garnisită cu fructe, mi s-a aplecat și ia uitați unde mi-a început diferențierea mugurilor pentru anul acesta. Avem 2 țepușe prezente, nu are rost să mi le păstrez pe acestea să mi se ducă mult mai jos. Din contră, o voi elimina și mă ridic cu ramurile un pic mai sus. Aceasta este paralelă cu asta. Nu are ce căuta, o elimină.
Dacă ne uităm, această rămurică îmi prezintă 2 muguri floriferi. Îl voi păstra pe 1. Aceasta se va garnisi cu pinte sau țepușe, depinde cum o să aibă creșterea anul acesta. Și anul viitor vom avea toată această parte garnisită cu muguri floriferi. Dacă ne uităm un pic mai în spate, avem așa, mugure florifer, mugure florifer, florifer. Aici a încercat să înfructifice undeva prin noiembrie, pentru că am avut perioadă destul de caldă. În acest caz facem transferul către țepușă floriferă, și pe acesta nu umblăm la ea, o lăsăm pentru anul viitor. Poate să susțină această ramură 1, 2, 3, 4 pere mari și frumoase. Haideți să trecem mai departe. Aici nu ne băgăm pe ea, o lăsăm, aceeași poveste, se apleacă, o să mi se garnisească cu ceva țepușe, umblăm la ea ori în vară, ori anul viitor. Pe această parte, diferențe de dezvoltare. Una a fost pe fluxul principal, care mi-a diferențiat în 2 muguri floriferi în capete. Aceasta a fost tăiată în verde, n-a mai avut lumină suficientă și nu a mai diferențiat. În acest caz o eliminăm. Unde am avut tăietură? La cep, anul trecut, acum 2 ani, mă rog. Așa, avem 2 ramuri. Una este prevăzută cu mugure florifer, una nu este prevăzută cu nimic. În acest caz am eliminat-o. Noi avem nevoie în pomi de aceste formațiuni, să le ținem cât mai aproape de trunchi. De aceea am ales această formă de coroană. Pe mine mă avantajează foarte mult. Mai departe, am eliminat, am păstrat mugure florifer. Aici este singura care are mugure florifer, rămâne pe poziție. Aici avem așa, un mugure florifer slab dezvoltat, 2 muguri floriferi. Am eliminat-o, am făcut transferul pe asta și așa rămâne. Aici nu mai are ce căuta, am scos-o de jos. Avem florifer, florifer, ne rezumăm la un florifer. Este singura care are florifer, o lăsăm în pace, nu mai umblăm la ea. Mai departe, mugure florifer, ramură simplă. Ramura simplă dispare, mugurile florifer începe să-și facă treaba în 2025. Aici avem 2 direcții, ceea ce vă spuneam, ne trebuie o singură direcție. Scoatem una, avem fruct anul acesta. Să trecem pe etajul următor. La etajul următor avem aceeași poveste. Florifer, floriferi, nu avem floriferi, dar ca să ținem mai aproape de trunchi să nu mi se aglomereze, am eliminat, am redus la un florifer, trecem la următorul. Florifer, nu am florifer, nu am florifer. În acest caz le-am eliminat, facem transferul către un mugure florifer. Aici o să mai evolueze pe partea cealaltă pentru anul următor. Mai departe, haideți să vedem. Aici avem o aglomerație. În primă fază, scoatem una, o scoatem pe cealaltă, mi-a rămas cu mugure florifer, unul în dezvoltare, este suficient pentru această zonă. Pe aceasta, fiind tânără, o să o las în pace și o să umblăm la ea în vară sau anul următor. Dacă mergem cu un etaj mai sus, ce avem? Nu avem absolut nimic. În acest caz, o voi elimina pe cea groasă și îi voi da drumul la creștere celei mai tinere. Haideți să trecem pe partea cealaltă. Ia uitați ce avem aici. Foarte multe formațiuni de rod. Această ramură poate să-mi susțină 2-3 pere calitative, dar mă voi rezuma oarecum la un singur mugure florifer pe fiecare parte. 1, 2, 3, aici o voi lăsa în pace, deoarece o să-mi evolueze mugurii de la bază pentru anul 2026. Mai departe, florifer, florifer, florifer. Deja mă urc cu etajul foarte sus, în acest caz îl voi coborî. Să trecem mai departe. Deja aceste ramuri se vor duce una peste alta. Primul lucru pe care îl fac,
îmi păstrezi distanța, nu ai voie să te duci să ieși din raza ta de acțiune. Aceasta deja s-a lăsat foarte mult. Aș mai avea muguri floriferi pe aici, pe la bază, dar dacă o să se lase și anul acesta, o să întreagă cam toată ramura după, și nu vreau să se întâmple lucrul ăsta. O voi secționa oarecum la un cep mic, să pot să-i dau drumul la o creștere nouă vegetativă în această parte. Dacă urcăm mai sus, aici, unde a fost tăiat în verde, în noiembrie, cum vă spuneam, începuse să înflorească. Încă se mai văd florile uscate. De aceea o voi ține cât mai aproape de trunchi și o voi secționa de aici. Haideți să mă sucesc pe partea cealaltă, să vedem cum arată și din alt unghi. Ia uitați. Aici avem mugure florifer, aici nu avem mugure florifer. Unde am mugure florifer, am făcut transferul. Mai departe. Nu am floare, nu am floare, am floare. În acest caz, ce facem? Păstrăm una din asta sau păstrăm una din asta? Păstrăm una din asta. Restul o tăiem la bursă. Are de unde să-mi crească pentru 2025. Mai sus. Floare, floare. Poate să mi le susțină, poate să mi le susțină. Le lăsăm în pace, nu mai umblăm peste ele. Dar aici avem floare, floare, floare. Dacă stăm să le privim, astea două se cam umbresc. Una din ele trebuie să o eliminăm. Le eliminăm pe astea două și o să rămână ramură prevăzută cu mugure florifer în partea superioară. Haideți să urcăm un picuț mai sus. Nu am floare, am floare. Am făcut transferul la floare. Floare, floare. Voi fi nevoit să mă urc pe scară. În câteva secunde revin. Bun. Am revenit în partea superioară. Fiecare pom în parte are câte un specific. Dacă ne uităm pe ramura aceasta mai groasă, avem un pintem care evoluează, dar mai avem mugure florifer tocmai aici în vârf. Nu are rost să fac o asemenea creștere, din contră, îi voi da prioritate acestui mugure să se dezvolte, deoarece aici am o ramură foarte productivă pentru 2025, prevăzută cu 2 muguri floriferi. Mă voi rezuma la unul singur. Aceasta nu are ce să mai caute, pentru că este deja exagerat de groasă. Aceasta este foarte subțire și oricum se duce către extremitate. În acest caz, o voi elimina de aici. Dar, dacă stau, am zis că o scot, acum nu mai scot. Pentru că o să-mi fructifice și o să mi se lase peste. Da? Fiecare o să fie pe drumul ei. Mai departe. Haideți să vedem ce îi facem aici. Țepușă, țepușă. Asta tocmai aici are rodul. Credeți că are rost să o țin? Nu are rost să o țin. Îi voi face transferul către pe o țepușă să fie cât mai aproape de trunchi. Dacă stau să-l privesc un pic mai sus. Ia uitați. Rod, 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 rod. Deja urc foarte mult cu el. Am un măturoi pe aici. Nu am ce să fac în acest caz, ci voi face următorul transfer. O singură direcție. Aici. Asta ar vrea să fie lider. Nu am de ce să o las. Îi fac transferul pe țepușa asta mică. Și voi avea și pe vârf câteva fructe. Mai departe coborâm pe următoarea ramură. Avem așa. Floare, floare. Aici nu o să mai fie floare pentru că deja văd că e părlită de ger. Și mă voi rezuma la 1-2. Deja în această parte am distanță foarte mare de trunchi până la vârf. Au fost și florile pe noiembrie. Nu are rost să păstrez. Fac transferul către țepușa respectiv. Haideți să o privim pe următoare. Floare, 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 floare. Și toată zona aceasta garnisită cu flori. Avem mai multe posibilități. Una dintre ele este să o scoatem așa. Să păstrăm una sau una. În cazul meu o voi păstra pe asta, că este mai puternică. În cazul în care o să îmi vină un ger, dacă îmi pică un mugure, îmi rămâne celălalt. Aici nu mă voi apropia de ea, pentru că este prevăzută cu mugure florifer. O să se lase, aceeași poveste, o să înceapă garnisirea pentru anul următor.
Haideți să privim un picuț pe partea cealaltă. Pe partea cealaltă avem următoarea situație. Mugure florifer tocmai aici, deja este la distanță. Florifer, florifer. O voi elimina din partea asta. Fac transferul către mugurele florifer cât mai aproape de trunchi. Haideți să urcăm aproape de vârf. Mie îmi trebuie să am un lider care să-mi conducă acest pom. În cazul meu, voi păstra 1 ax de prelungire pentru anul 2025, dar nu-l voi păstra pe acesta și o să-l las pe cel mai slab. Pe această direcție, dacă stăm să ne uităm, una groasă, tocmai aici, o să-mi facă ceva fructe, nu prea are rost să o țin, de aceea o voi elimina. Aici a fost lăsat de forță majoră să încep să garnisesc zona. Pentru că mi s-a îndepărtat foarte mult de trunchi, nu am ce să fac cu ele, dar aici am un pinten căruia îi voi da o șansă anului acesta. Chiar dacă este o ramură mai groasă, nu o să îmi afecteze creșterea, din contră, o să explodeze seva către extremitate și apoi anul viitor voi lucra pe această zonă. Mai departe. Aici avem două situații asemănătoare, dar mai avem un pinten bazal. Nu are rost să păstrăm ramurile acestea, ci o să facem transferul către un pinten. Pe vârf, întotdeauna încercăm să avem un oarecare echilibru. Aceasta ar concura cu cea pe care eu am lăsat-o pentru vârf, de aceea o voi elimina. Iar pe partea opusă nu o să umblu la aceasta, pentru că este prevăzută cu mugure florifer. Aceeași poveste o să se lase și o să se garnisească pentru anul următor. Bun, haideți să trecem un picuț mai jos, că nu mi l-a prins camera. Și avem așa, floare, floare, aici o floare deja uscată că e înghețată. Asta ar trebui să concureze cu celelalte. O să-i facem transferul aici și am garnisit această zonă. Uitându-mă pe cealaltă, avem așa, evoluție, un trident. Am o floare frumoasă pe partea asta, una mai slab dezvoltată aici și o ramură destul de groasă în partea superioară. Nu am de ce să le păstrez pe acestea, din contră, o să-i dau prioritate celei mai slăbuțe să-și facă treaba în 2025. Haideți să vedem ce ne-a mai scăpat. Aici am zis că o lăsăm, pentru că o să-mi acopere această zonă. Asta, chiar dacă este slabă, este prevăzut acolo cu un mugure florifer. Este pe treaba ei. Aici am uitat să le scoatem. Mai ales dacă nu au flori, nu are rost să le păstrăm pentru umbră. În cazul acesta, m-am dus cu ea destul de departe, pentru că tocmai aici am floare. Dacă iau și începe să îi fac secțiune cât se poate de jos, deja voi da drumul la explozie de lăstari și o să am foarte mult de tăiat în verde. În cazul meu nu o să am atât de mult de tăiat, pentru că o să plece 1-2 mai slăbuți, pe care îi voi executa la momentul respectiv. Bun, aici mi-a scăpat una care nu are absolut nimic. Eu nu țin în pom ramuri doar să-mi facă frunze. În acest caz, jos. Pentru că nu s-a văzut pe partea cealaltă când am filmat, haideți să vedem ce îi facem și la acest sector. Este singura care are mugure florifer, i-am făcut transferul asupra lui. În această zonă nu am absolut nimic. În cazul meu, pentru anul următor, acesta o să aibă speranțe de viață și îi voi da o șansă. În această zonă este un mugure vegetativ și mugure florifer tocmai aici. Să nu risc să-mi explodeze în vegetație, voi păstra acest mugure florifer, astfel încât să mă intempereze din partea de creștere. Pe partea de jos, haideți să vedem cum stau lucrurile. Din partea cealaltă,
mie nu mi se vedea lemnul acesta bonlav. Acum că l-am văzut, îl dăm jos. Da? Acum am trecut la verificări. Florifer, florifer, florifer. Până aici este bine. Mai departe, florifer, florifer. Mugure florifer aici, florifer aici, florifer aici. Toată această zonă o avem garnisită. Uitându-mă mai bine, și această ramură este afectată. Nu am nevoie de așa ceva în pomii mei și voi proceda la eliminare. Și deja am început să-mi mențin peretele vegetal. Ia uitați, și pe partea asta se vede afectată. Ce pot să fac? Dacă am păstrat o linie aici, haideți să mergem pe aceeași direcție. Am eliminat-o și pe aceasta și dacă se poate observa, este perfect drept. Acum să trecem pe partea opusă. Dacă aici am dreptul, asta la altă cam îmi iese din drept. Nu avem ce să facem decât să ne mai scurtăm cu ea. Ce vă spuneam? Dintr-o poziție mi se vede ramura aceasta foarte bună, dar uitându-mă din partea cealaltă nu este. De aceea o voi scurta la prima formațiune care promite pentru anul următor. Bun. În partea bazală. Pe partea cealaltă se vedea tot ok. Acum nu se mai vede tot ok. Din contră. Începem să mai scoatem din rodul pe care noi l-am lăsat. Una am eliminat-o. Aici avem 1, 2, 3. Sincer, le-aș lăsa pe toate să vedem cum o să evolueze și vremea și voi interveni asupra lui după ce o să treacă toate înghețurile astea de primăvară. După cum spuneam, fiecare pom în parte are un specific de tăiere. Acum rămâne ca dumneavoastră să vă uitați la pomii pe care îi aveți și să vă alegeți cea mai frumoasă formă pe care doriți să o dați, să faceți transferul către muguri de rod. Atenție foarte mare! Puneți mâna și uitați-vă la diferențierea mugurilor de rod la semințoase, la sâmburoase. Sunt metode diferite de tăiere. Dacă v-a plăcut acest material, nu uitați să vă abonați la canal, să apăsați pe like și un share. Vă mulțumesc!